Bună ziua, dragii mei, dragile mele! Bine v-am regăsit astăzi la un nou mesaj, o nouă etalare în dragoste și nu numai. Hai să vedem ce vă rezervă viitorul, ce vă rezervă următoarea perioadă din viața dumneavoastră, dragii mei. Despre ce va fi vorba în relația voastră sau în viața voastră pe mai departe, sau pentru cei care sunteți singure, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel în perioada următoare pentru voi sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant. Sau pentru cei care sunteți în separare de partener, de partenere, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Haideți să vedem, dragilor. Wow! Iată că primul mesaj, prima carte, acest 8 de bâte vorbește despre faptul că în viața ta se va întâmpla un shift în perioada următoare, vei primi vestea pe care o aștepți, vei primi noutățile pe care le aștepți, vei primi binecuvântările pe care le aștepți, dragul meu, draga mea. Bineînțeles că tu nu stai cu mâinile în sân, tu pledezi pentru mai bine, tu îți îndeplinești responsabilitățile tale zilnice, faci tot ceea ce poți să faci mai bine pentru ca viața ta să se desfășoare într-un ritm cât mai bun. Da? Și iată că Dumnezeu nu doarme, da? Dumnezeu te vede, Dumnezeu îți vede eforturile, Dumnezeu îți vede implicarea, da? În viața ta și în tot ceea ce reprezintă interesele tale pe mai departe. Așadar, da, vești foarte bune vin spre tine, dragul meu sau draga mea, în legătură cu o persoană sau de la o persoană sau în legătură cu o situație care trebuia sau trebuie rezolvată, dragii mei, dragile mele. O carte foarte bună care poate avea legătură cu străinătatea pentru mulți dintre voi, da, puteți primi vești de acolo din afară, poate că aveți pe cineva plecat în afară și primiți vești îmbucurătoare de la acea persoană, simțiți că revederea cu acea persoană sau cu acele persoane va fi cât mai în curând și bineînțeles sunteți nerăbdători și nerăbdătoare ca lucrurile să evolueze în direcția pe care voi o doriți și ca lucrurile să evolueze cât mai repede posibil, da? Adică, nu știu, simt așa că sunteți cu un picior în această realitate și cu un picior în cealaltă realitate, care este viitorul vostru, viitorul apropiat și pe care vi-l doriți parcă mai repede să se întâmple în viața voastră, da? Adică nu mai aveți răbdare, dragii mei, despre asta este vorba. Cu alte cuvinte, da, aceste vești surprinzătoare vor veni în viața voastră și pot fi vești foarte, foarte bune pe care voi să le primiți în legătură cu cineva din familia voastră sau în legătură cu un prieten sau cu un iubit, cu iubită sau în legătură cu o moștenire, poate fi pentru unii dintre voi, da, adică vești din ce în ce mai bune. Da, simt că nu degeaba ai deschis acest video, dragul meu sau draga mea, ci tocmai înainte ca o minune, ca un miracol să se întâmple în viața ta și acest miracol poate avea legătură cu situația ta financiară, poate avea legătură cu situația ta relațională sau pur și simplu cu viața ta în general, da? Simt că se vor întâmpla lucruri din ce în ce mai bune pentru tine, nu trebuie să-ți pierzi speranța, da? Pentru că simt că mulți dintre voi, dragii mei, dragile mele, sunteți în acest moment într-o perioadă de redresare, într-o perioadă de recalculare a șanselor voastre, într-o perioadă de rescriere a destinului vostru. Da? Și da, și în perioada următoare vă veți rescrie propriul vostru destin, dragii mei, dragile mele, în funcție de aceste șanse care vin spre voi și în funcție de veștile pe care le primiți, veștile bune și în funcție de ceea ce voi vă doriți să manifestați pe mai departe. Hai să vedem și următoarea carte. Iată că avem aici un 7 de pentagrame, dragii mei, dragile mele. A sosit momentul pentru mulți dintre voi să vă opriți puțin din drum, să vă calculați șansele pe care le aveți, șansele de a începe o nouă activitate, șansele de a începe o nouă relație, șansele de a face o nouă investiție, da? Doriți să vă calculați foarte bine aceste șanse pentru că, dragii mei, a sosit momentul ca voi să vă opriți puțin din ceea ce faceți în mod curent, da? Adică vreți oarecum să vă evaluați propria voastră situație și dincolo de asta simt că mulți dintre voi
chiar dacă ați avut unele nelămuriri în legătură cu ceea ce se întâmplă în viața voastră, chiar dacă nu prea ați înțeles în ultima perioadă, pentru că au părut că lucrurile v-au scăpat puțin de sub control, da? Iată că din ce în ce mai mult în perioada care vine lucrurile acestea se vor așeza din ce în ce mai bine pentru voi. Voi veți primi banii de care aveți nevoie pentru a face ceea ce aveți nevoie. Și simt că este mai mult decât atât, da? Este o carte a pentagramelor, acest 7 de pentagrame, care vorbește de la sine în legătură cu acest aspect, situația financiară, dragii mei, dragile mele. Simt că mulți dintre voi aveți niște idei în acest moment în capul vostru, vreți să dați, vreți să puneți la treabă aceste idei ale voastre, da? Să le faceți să prindă viața în existența voastră. Și bineînțeles că asta se referă și la situația voastră financiară, da? Adică mulți dintre voi vă veți gândi să vă puneți proprii voștri bani la treabă, nu știu, în sensul că, nu știu, poate unii dintre voi veți dori să faceți niște investiții în lucruri de care aveți nevoie sau în aspectul vostru sau în starea voastră de bine sau poate vă doriți să vă cumpărați o mașină sau, mă rog, un lucru, un obiect de care voi aveți foarte mare nevoie sau la care vă gândiți de foarte multă vreme. Este important să acordăm atenție atât lucrurilor de care avem nevoie, dar și lucrurilor pe care ni le dorim, da? Pentru că, bineînțeles, toată munca noastră este apreciată, este văzută bine de către mulți oameni din jurul vostru, da, din jurul nostru și este bine, este esențial ca și noi înșine să ne acordăm această aprobare printr-un răsfăț, da, printr-o răsplată pe care să ne o acordăm măcar din când în când raportat la munca noastră, da, adică ok, muncești zi de zi, faci tot ceea ce ține de tine pentru ca lucrurile să meargă mai bine, dar dincolo de asta ai și tu nevoie de momentele tale de răsfăț, da? Această carte, 7 de pentagrame, vorbește despre această recalculare a șanselor tale, despre reformularea priorităților în viața ta și despre faptul că tu îți dorești, dragul meu, draga mea, să o iei pe un nou drum în perioada următoare și acest nou drum să înceapă și cu o nouă investiție, da? Nu știu, poate unii dintre voi veți dori să investiți în acțiuni, în tot felul de lucruri pe care voi le cunoașteți și în care credeți, da? Pentru că este foarte important să cercetați această piață și să nu vă aruncați cu capul înainte în momentul în care faceți o investiție. Da. Hai să vedem și următoarele cărți. Doiul de bâte, dragii mei, e o altă carte foarte interesantă care, iată, îmi vorbește despre călătorii, despre posibilitatea ca această călătorie sau referirea la o călătorie, la un drum să vină în perspectiva ta în perioada care urmează. Simt aici, din multe puncte de vedere, dragii mei, dragile mele, că este foarte posibil să primiți o invitație din partea unei persoane sau să vină din proprie inițiativă, nu contează cum va fi, dar acea călătorie să știți că va avea loc la momentul oportun. Este posibil pentru unii dintre voi să vină acea persoană din străinătate și pur și simplu să vă propună să mergeți undeva împreună, da? Să faceți o escapadă, să faceți o vacanță amândoi într-un loc care vă va plăcea foarte mult și care vă va face să vă simțiți așa cum este bine să vă simțiți, măcar din când în când, da? Așadar, dragii mei, urmează o călătorie pentru mulți dintre voi. Pentru unii poate fi o călătorie și de business, poate fi și o călătorie de prospectare a pieței din afară sau din alte județe, din alte localități, da? Poate pur și simplu să fie o dorință a voastră de a vă lărgi interesul în perioada care vine. Da? Și bineînțeles, această carte se referă și la călătoriile pe care le putem face prin propria noastră imaginație, printr-o incursiune în propria noastră imaginație și prin călătoriile pe care le facem cu propria noastră minte. Da? Adică atunci când citim o carte, când ne lăsăm purtați de imaginație, când ne lăsăm purtați de aripile visării și ale visării cu ochii deschiși, da? La asta mă refer și
ale vizualizării până la urmă, da? Pentru că știm cu toții cât de importantă este această vizualizare a noastră când ne dorim cu chip și cu chip și vai, ca să zic așa, cu vârf și îndesat ne dorim ca o anumită realitate să intre în viața noastră. Hai să vedem și următoarea carte. Wow, dragii mei, se pare că începe o perioadă, începe sezonul estival, da? Pentru mulți dintre noi deja a început. Lumea deja începe să meargă la mare, la munte, acolo unde ne simțim mai bine, acolo unde aerul este mai proaspăt, mai curat, acolo unde ne simțim bineveniți și de ce nu să luăm o gură proaspătă, o gură importantă din această energie curată pe care ne oferă universul din jurul nostru. Da? Dar în timp ce tu vei face asta, dragul meu sau draga mea, în timp ce te bucuri de viața ta, iată că apare o surpriză extraordinar de frumoasă, o minune din partea universului și anume acest valet de cupe care își va face intrarea în viața ta. Draga mea, dacă ești în așteptare, dacă ai sperat ca un anumit partener să vină spre tine, să îndrăznească, să îți facă o propunere, să te invite undeva, să-ți vorbească frumos, să facă gesturi de curtoazie și de iubire față de tine, iată că aceste lucruri se vor întâmpla, draga mea, în perioada care urmează, da? Pentru că iată a apărut acest valet de cupe care, bineînțeles, vorbește despre o surpriză, despre o epifanie pe care o vei avea în legătură cu o persoană. Probabil că voi, dragile mele, unele dintre voi știați de existența acestei persoane, știați de faptul că el vă place sau, mă rog, vă agrează așa de departe, dar nu ați îndrăznit să vă închipuiți niciodată mai mult în legătură cu această persoană pentru că nu ați sperat prea mult de la el, da? Adică voi ați zis că până la urmă este cineva de departe, este cineva care doar visează și probabil că și voi visați la aceeași persoană sau, mă rog, la ceea ce vă doreați voi să vă împliniți. Da, simt că această carte poate veni cu reciprocitate în iubire pentru voi, dragii mei, dragile mele, pe mai departe, în sensul că această persoană va veni spre tine, îți va face un cadou, îți va face o surpriză, îți va face o invitație de a te plimba în aer liber, invitația de a savura o cafea împreună sau un ceai, invitația de a petrece timp împreună, pur și simplu invitația de a vă cunoaște și de a începe această incursiune în sondarea sufletelor voastre, da? Care sunt atât de profunde. Hai să vedem și următoarele cărți. Iată că avem aici 10 de cupe, dragii mei, alături de 8 de bâte. Se pare că acea veste care spuneam că vine spre voi, da, acea știre, acea noutate care vine spre voi în această perioadă are legătură cu împlinirea acestui vis pentru voi. Acest 10 de cupe care se referă la faptul că voi veți avea o familie împlinită, vă veți împlini la nivel de relație, la nivelul vieții voastre private, la nivel relațional în general, da, poate și cu relațiile voastre cu ceilalți oameni. Da, simt că vă veți integra din acest punct de vedere și veți simți din ce în ce mai mult faptul că faceți parte dintr-o mare familie, da? Asta simt cu acest 10 de cupe și da, într-adevăr, curcubeul va răsări deasupra voastră și toate cupele voastre vi se vor umple, mai ales acele cupe ale dragostei, ale iubirii pe care o aveți față de acest partener sau parteneră. Da, așadar, vești foarte bune văd pentru voi în dragoste, dragii mei. Situația voastră se va schimba într-un mod la care nici nu vă puteți gândi în acest moment, da? Lucrurile vor evolua în direcția pe care voi o doriți, da? Nu trebuie să vă mai îndoiți de asta, nu trebuie să mai disperați, pentru că Dumnezeu veghează asupra voastră, Dumnezeu, îngerii, arhanghelii sunt acolo lângă voi și vă veghează, sunt aproape de voi, vă ocrotesc, vă protejează calea, vă protejează viața aceste ființe de lumină, da?
și nu trebuie să disperați niciodată, trebuie să vă gândiți că tot ceea ce voi faceți are un scop, da? Pentru că scopul acesta este ca voi să vă bucurați de viață și să aveți o viață mai bună sau din ce în ce mai bună. Și următoarea carte, wow, iată că avem aici 7 de pentagrame alături de Hierofantul, dragii mei, dragile mele, simt că pentru mulți dintre voi sau pentru această persoană care spuneam va veni spre voi în perioada următoare, investiția pe care el își va dori să o facă în viața lui va fi spre a se deschide spre tine din ce în ce mai mult. De ce? Pentru că investiția lui în viața sa este spre... de fapt, va dori să investească cel mai mult în viața sa privată, da? Simt că din acest punct de vedere vorbește acest 7 de pentagrame și Hierofantul aduce în prim plan ideea de căsătorie, dragii mei, dragile mele, așadar aceia dintre voi care vă veți dori să vă căsătoriți în perioada care urmează, care vă veți dori să răspundeți pozitiv acestei persoane care va veni spre voi, da? Pur și simplu veți vedea că o veți putea face cu mâna pe inimă pentru că veți ști clar că această persoană este cea mai potrivită pentru voi și că nu are rost să mai așteptați în momentul în care simțiți că inima voastră are deja totul, da? Hai să vedem și următoarele cărți. 9 de bâte alături de doiul de bâte, două cărți din nou interesante care îmi vorbesc despre acea călătorie. Este posibil ca unii dintre voi, de exemplu, să vă mai simțiți îndoielnici, adică să mai aveți îndoieli în legătură cu situația voastră de viață, cu situația voastră financiară, da, înainte de a pleca în acea călătorie. Nu știu, poate că unii dintre voi sau unele dintre voi vă veți face griji în legătură cu banii, vă veți gândi, oare o să-mi ajungă banii dacă plec în străinătate sau dacă plec în altă parte. Oare mă va ajuta destinul să mă redresez în momentul în care mă voi întoarce? Nu cumva voi regreta că fac această călătorie acum, că poate că nu este o investiție pe care ar trebui să o fac chiar acum și așa mai departe. Vă veți face tot felul de gânduri, tot felul de preocupări de genul acesta, dragii mei, dragile mele, dar pe de altă parte pornirea sufletului vostru este să vă spune să mergeți într-acolo, da? Să vă urmați chemarea, da? Pentru că până la urmă aveți și voi nevoie de destindere, aveți și voi nevoie de să vă odihniți sufletul, să luați o pauză de la ceea ce faceți în mod curent, da? Pentru că ați văzut și voi, există momente când lucrurile parcă merg în viața noastră și momente când lucrurile parcă tergiversează, da? Adică stau pe loc sau se mișcă foarte încet. Ei bine, în asemenea momente, dragii mei, dragii mei, este clar că trebuie să luăm anumite decizii importante pentru noi și voi vă aflați într-un asemenea moment, da? Adică simțiți că trebuie să vă resetați, că trebuie să vă reîncărcați bateriile și aveți nevoie de această resetare. Și pentru acest lucru, dragii mei, dragile mele, veți alege o destinație alături de partener, de parteneră, în care să vă simțiți ca în rai, da? Apropo de o discuție anterioară. Și următoarea carte, 8 de cupe alături de valetul de cupe. Dragii mei, simt că mulți dintre voi sunteți încă păstrați în această energie, vă mențineți atenția în această energie a trecutului vostru, în această energie în care ați fost trădați, ați fost părăsiți de o anumită persoană la un moment dat și poate din această cauză nu... Unii dintre voi sau unele dintre voi puteți să considerați în continuare că voi nu meritați să fiți fericiți, că voi nu meritați bucurie, că voi nu meritați să vă bucurați de viață și așa mai departe. Dar, dragii mei, dragile mele, cu această carte a valetului de cupe vă spune că există acea persoană în viața dumneavoastră care va veni spre voi, care vă va reorienta atenția asupra voastră înșivă sau însevă. Și această persoană, dragii mei, dragile mele, vă va face să vă valorizați din nou, vă va face să vă focusați din nou pe viața voastră, pe ceea ce este important pentru voi, da? Pentru că și voi meritați, da? Și nu că și voi meritați, dar voi meritați în primul rând, da? Atunci când vă gândiți la viața voastră. Așadar, să mutați puțin accentul de la ceea ce faceți pentru ceilalți zi de zi, de la ceea ce faceți pentru munca voastră, pentru cei din jurul vostru, da? Și să mutați această atenție spre voi înșivă sau spre voi însevă în perioada care urmează și să lăsați trecutul în urmă, pentru că nu are rost să mai acordați atenție unor lucruri care nu mai sunt.
situații care nu mai sunt și unor persoane care nu mai sunt în viața voastră, da? Cu atât mai puțin. Hai să vedem și următoarea carte. Da, se pare că mulți dintre voi trăiți cu un regret, dragii mei, dragile mele. Mulți dintre voi simt că sunteți în această ipostază a omului sau a bărbatului sau a femeii care regretă o anumită parte din viața sa și regretați că nu ați făcut lucrurile pe care ați crezut că trebuia să le faceți la un moment dat, da? Regretați că ați așteptat prea mult ca lucrurile să se schimbe sau ca altcineva să facă pasul spre voi, da? Trăiți cu aceste regrete, dragii mei, dragile mele, și poate că a sosit momentul să vă recompensați față de voi înși vă sau voi însă vă, da? A sosit momentul în care să luați acea decizie, să răspundeți pozitiv persoanei de lângă voi și să lăsați trecutul în urmă, da? Să lăsați trecutul în urmă pentru că a venit momentul să vă bucurați de viața voastră. Și următoarea carte se referă la faptul că tu vei vedea mai mult și mai mult în tine însuți în această perioadă. Da? Va fi o perioadă foarte bună de introspecție pentru mulți dintre voi, dragii mei, dragile mele, o perioadă, v-am spus, în care vă veți reprograma, ca să zic așa, o perioadă în care vă veți reseta. De ce? Pentru că aveți nevoie de această resetare, aveți nevoie de această odihnă, de această relaxare, din care să derive până la urmă pacea cu care voi veți porni la drum în perioada următoare. Și următoarea carte da, atingere fizică, dragii mei, cade accentul pe această atingere în perioada care urmează. Pentru mulți dintre voi sau multe dintre voi veți realiza cât de mult contează o atingere din partea persoanei pe care o aveți în atenție în această perioadă, da? La asta vă veți gândi în perioada următoare din ce în ce mai mult, la modul în care puteți deveni intim cu partenerul vostru sau partenera voastră și la modul în care vă puteți apropia sufletește, bineînțeles, întâi și apoi fizic. Hai să vedem și următoarea carte. Da, iată că avem aici și un vid care vă spune să vă opriți puțin în loc, să îmbrățișați recele. De ce? Pentru că există acest cosmos în jurul vostru care pare uneori că vă înghite exact ca un pântece. Da? Nu este cazul să vă temeți, nu este cazul să vă fie frică, dimpotrivă să vă lăsați absorbiți sau absorbite, dragii mei, dragile mele. Și despre ce vorbește această carte până la urmă? Despre faptul că este bine să lăsați lucrurile să evolueze în maniera lor. Acestea fiind spuse, dragii mei, dragile mele, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!